Salut, oameni buni! Astăzi aș vrea să vorbim despre LinkedIn. Mai exact despre ce să faceți și ce să nu faceți dacă vreți să vă creșteți șansele de angajare folosind platforma LinkedIn. Ceva scurt și practic, și pentru că sunteți destul de mulți care mi-a scris aici pe YouTube, pe Facebook și așa mai departe și mi-ați cerut sfaturi și astfel de videouri, v-am pregătit o surpriză, așa că stați până la final să aflați despre ce e vorba. Hai să nu mai lungim, să trecem la subiect. Astăzi am să vă dau puțin din casă. Simt nevoia să vă povestesc cum am ajuns să vorbesc despre LinkedIn astăzi. Sunt de câteva zile implicat într-un proces de recrutare care folosește LinkedIn ca platformă de recrutare. Și ca de obicei am petrecut ceva timp pe LinkedIn. Evaluând candidați și navigând pe platformă, mi-am dat seama că e o diferență destul de mare între un profil sau alt profil și între felul cum folosesc oamenii profilele lor de LinkedIn. Și aici intervin două probleme. În primul rând că sunt oameni care au profile foarte relevante și coerente și complete și oameni care au dificultăți în a face setup-ul complet al profilului lor, asta pe de-o parte, și pe de altă parte, unii oameni nu folosesc propriu-zis platforma LinkedIn așa cum trebuie și am observat multe carențe, multe probleme, multe lacune în oportunitățile pe care le prezintă platforma și pe care oamenii nu le folosesc pur și simplu. Plus că unii candidați își scad șansele de angajare prin platforma LinkedIn pentru că nu înțeleg exact cum ar trebui să o folosesc. Și m-am gândit care să fie motivul din spatele acestei discrepanțe. Să fie platforma de vină, să fie înțelegerea mai slabă a felului cum ar trebui să o folosești de către oamenii care o folosesc. Eu cred că problema e undeva la mijloc și cred că sunt suficient de mulți oameni care încă nu înțeleg despre ce e vorba pe LinkedIn și cum ar trebui să interacționez cu alți oameni pe LinkedIn și cum diferă practic LinkedIn de alte platforme sociale, cu alte platforme de networking și așa mai departe. Așadar, astăzi vorbim despre sfaturi practice, despre cum să folosești LinkedIn eficient. Următorul video va conține sfaturi despre cum să-ți faci profilul în așa fel încât să ai șanse maxime de angajare. Ambele videouri, acesta și următorul, practic vă vor ajuta să depășiți toate barierele care stau în fața voastră în momentul în care vă faceți profil pe LinkedIn și nu știți cum să-l folosiți astfel încât să vă puteți angaja mai ușor. Așadar, ca să vă angajați mai ușor, astăzi am 12 sfaturi pentru voi. Primul este absolut evident și totuși sunt suficient de mulți oameni care nu țin cont de el. Nu mai aplica la poziții pentru care nu te potrivești. Mulți poate v-ați zis, n-are ce să strice, nu? Sau știu că nu sunt calificat, dar aplic oricum, e un proces, e o poziție aspirațională. Sigur v-ați gândit așa cel puțin o dată când ați apăsat butonul ăla de apply. Ideea în felul următor, dacă o faci o dată, dacă o faci de 2 ori, nu e o problemă. E perfect normal să-ți dorești mai mult și e perfect normal să încerci să aplici pentru poziții care poate încă nu sunt super potrivite pentru tine, dar pentru care poate vrei să înveți și să devii mai bun sau mai bună. Problema este că dacă faci asta foarte des, recrutorii care știu deja că ai mai aplicat în trecut la alte poziții pentru care nu te-ai potrivit, îți vor pune o etichetă pe care nu ți-o dorești. Și da, dacă nu știați, recrutorii pot să verifice aplicările din trecut la o poziție anume pentru aceeași companie. Deci n-are rost să-ți mai spun că o insistență în a aplica pentru poziții pentru care nu te potrivești dă dovadă de lipsă de profesionalism. Nu faci asta. Când mai ești tentat să faci asta, amintește-ți, te rog, că pe LinkedIn și în general, procesul de recrutare în general nu e un lucru care se întâmplă aici și acum și atât. Ci e mai degrabă o călătorie pe parcursul căreia îți construiești cariera. Nu vrei să lași impresia celor din jur că nu știi să te autoevaluezi sau că nu știi ce vrei de la cariera ta. Sau că pur și simplu vrei orice pică. Că nu ai un drum clar, practic, stabilit pentru tine în minte. Eu știu că unii din voi poate n-aveți drumul ăsta clar, mai ales oamenii care sunt la început de drum și care nu știu exact la ce să se aștepte și încotro o să se îndrepte. Și nu spun că nu e natural să ai sentimentele astea, dar ar trebui măcar orientativ să încerci să-ți desenezi un drum posibil, potențial de carieră, de la care să deviezi oricând simți tu că vrei o schimbare sau oricând ți se ivește o oportunitate foarte, foarte bună. Pe scurt, deci, oportunismul nu face casă bună cu profesionalismul. Și pentru o carieră de succes ai nevoie doar de profesionalism. Al doilea sfat, ajută-i pe recruiteri să te ajute. Dacă ești pe LinkedIn și vrei un job, recruiterii sunt prietenii tăi cei mai buni. E un obicei sănătos să păstrezi legătura cu ei, însă e important să știi cum să o faci astfel încât să vă ajutați reciproc. O greșeală pe care mulți o fac este să le dea recruiterilor mesaj cu
ai un job pentru mine? Hai să traducem puțin, să deconstruim puțin ce înseamnă asta pentru un recruiter. Ca să înțelegeți de ce nu e ok să formulezi niciodată așa mesajul. Odată ce se postează un anunț de job, recruiterul primește zeci, poate sute de aplicări la poziția respectivă. În primele zile cel puțin cam 100 de aplicări în medie, mai ales în zona de IT unde pot eu să vă garantez lucrul ăsta. Pe lângă asta, primește recomandări din partea consultanților sau colegilor din companie, primește sau are la dispoziție o bază de date cu aplicanții vechi pe care poate să-i contacteze și așa mai departe. Așa că are destul de multe profile pe care trebuie să le parcurgă. Și apoi vine mesajul tău. Deși un recruiter nu e neapărat obligat să-ți răspundă, dacă alege să o facă, procesul prin care trece e următorul. În primul rând, primește mesajul tău și îl parcurge. Pentru a-ți da ție un răspuns, el trebuie să iasă din inbox-ul de pe LinkedIn, să-ți verifice ție profilul, apoi să meargă să valideze, practic, skill-urile tale în toate joburile pe care le are deschise în momentul ăsta. Deci trebuie să uite în toate descrierile pozițiilor pentru care angajează compania sa. Și abia apoi, dacă îți găsește ție un post, să-ți dea un mesaj înapoi cu da, uite, avem poziția asta disponibilă. Cu sute de CV-uri care așteaptă în orice moment să fie citite și parcurse, cu o tendință absolut naturală de a salva timp, recruiterul se va uita în mod automat la CV-urile sau la profilele cele mai relevante pentru poziția respectivă. Asta se leagă de primul punct de mai devreme. Și în plus va răspunde mai degrabă persoanelor care vor formula din prima în mesajele pe care le trimit întrebări mai clare și mai nișate, menționând eventual în întrebare care este postul exact pentru care recrutează sau faptul că au văzut un anunț de job la compania ta și te știu pe tine recruiterul și te întreabă despre poziția respectivă. Și bonus, atașează și un CV mesajului pe care ți-l trimit. Oamenilor ăstora le e mult mai ușor să le răspunzi ca recruiter. Asta încerc să vă povestesc. Deci, în concluzie, înainte să-ți facă ție viața mai ușoară și să-ți găsească un post bun, fă-i tu recruiterului viața mai ușoară. Adresează-i-te clar și la obiect. Dă cât mai multe detalii care să ajute recruiterul să te poziționeze din prima pe un anumit tip de job și să spună din prima dacă are sau nu, eventual chiar din memorie, disponibilitatea să te angajezi sau în fine, să-ți dea o șansă. În plus, nu exagera, e bine să faci lucrul ăsta preponderent cu oamenii pe care îi cunoști deja, cu care ai mai interacționat deja în trecut. Pentru că altfel, dacă te bagi în seamă din prima cu ai un job pentru mine, s-ar putea să creezi o impresie greșită. Dacă simți totuși că ai nevoie să vorbești cu un recruiter de la o companie anume pentru că îți place foarte mult compania și așa mai departe, încearcă să fii mai puțin tranzacțional în mesajul pe care îl trimiți. Și încearcă să dai background despre tine și să dai recruiterului motive să te treacă în bază de date. Al treilea sfat pe care pot să ți-l dau e să-ți lași amprenta pe platformă într-un mod pozitiv și profesional. Poate sună prea pompos acest lasă-ți amprenta, dar crede-mă, e un factor important. Majoritatea uită că există o diferență între LinkedIn și celelalte platforme sociale și mai mult uită și faptul că pe LinkedIn recruiterii pot să urmărească toată activitatea cuiva. Așa că dacă te trezești într-o zi cu fața la ceașaf și cu o atitudine mai răutăcioasă și lași comentarii așa la mișto crezând că nu îți va afecta, n-are cum să-ți afecteze imaginea un comentariu și să zicem că lași comenturi neînțelegând faptul că un recrutor, un angajator practic, potențial, ar putea să vadă acel coment și să-și facă o părere despre tine. Un recruiter poate să verifice și uneori ar fi bine să o facă, mai ales pentru poziții importante, toată activitatea ta pe platformă. Ce ai postat, ce ai comentat, la ce ai dat share, la ce ai dat like. Toate sunt vizibile pentru recrutori și spun ceva despre tine. Deși verificarea asta foarte amănunțită se face mai degrabă pentru oamenii cu poziții mai înalte, cu importanță mai mare pentru organizație, nu strică să știi că și tu poți să fii cu un pas mai aproape sau mai departe de jobul pe care ți-l dorești prin simpla activitate pe o platformă. Ca sfat, în comportamentul tău pe platformă, încearcă să postezi lucruri care sunt relevante pentru domeniul tău, să ai un ton decent și cuvincios, ca să zic așa, să spui lucruri relevante, să urmărești oameni care te inspiră și de la care ai ce învăța sau care chiar te pot ajuta în carieră și să încerci să nu fii troll, hater. Al patrulea sfat, recomandări și iar recomandări. E o replică într-un film românesc care sună cam așa, dacă mi amintesc bine. Bonjour, domnilor! Bonjour, mamzelle. Luați distanța legală. Poftim, poftește, domnișoară. Cine vă recomandă? Cine să mă recomand? Vocea și talentul meu. Evident că și pe LinkedIn contează lucrurile astea, dar nu e neapărat destul. Dacă vrei să ai un profil cât mai credibil și plăcut recruiterilor, ar trebui să ai multe recomandări pe profil. Și vorbesc, bineînțeles, de recomandări relevante. Nu-l interesează pe recrutor dacă ai o recomandare de la cel mai bun prieten al tău care îți spune că ești un bun profesionist. Dacă nu activați în același domeniu sau dacă nu lucrați în aceeași echipă sau în aceeași companie, în domenii care interacționează unele cu altele, să fi interacționat prin natura
pozițiilor ocupate, ce cred apropiații, nu știu, soția, colegul de liceu, mama sau prietenul cel mai bun despre tine, este ignorat cu totul de recrutori în principiu. Și sigur o să vă întrebați, bun, și cum le obțin? Cea mai bună modalitate de a obține recomandări este să le oferi tu primul sau prima. Dacă oferi o recomandare, nu uita să menționezi relația profesională pe care ai avut-o cu persoana respectivă, impresia pe care ți-a făcut-o ca și angajat, coleg sau ca om în general, în contextul muncii într-o echipă și evoluția pe care ai observat-o la persoana respectivă pe parcursul colaborării voastre. Eventual chiar felul cum te-a influențat de-a lungul timpului. Dacă ai puțin noroc sau dacă rogi persoana respectivă, e posibil să-ți lase și o recomandare la fel de relevantă. Al cincilea sfat pe care l-am pentru voi este să-ți faci cunoștințe multe. Dar atenție, nu de dragul de a avea multe și atât. Din nou, ai grijă ca oamenii pe care îi adaugi ca și conexiuni pe LinkedIn să aibă legătură cu domeniul în care tu activezi sau să aibă legătură cu companiile la care tu ai lucrat sau poate la care îți dorești să lucrezi. Ideea este fie să cunoști deja persoanele respective, fie să fie foarte relevante pentru tine ca profesionist. Și aici, în categoria asta, intră și recruteri, intră și oameni de la care ai ce învăța sau, în general, oameni care au legătură cu domeniul tău de expertiză. Pe LinkedIn nu există o competiție cu cine are cei mai mulți prieteni sau followers și așa mai departe. În general, numerele contează mai puțin decât calitatea pe platforma asta și nu numai pe platforma asta. Spre exemplu, un bun obicei este să te miști repede și după sau în timpul unei conferințe la care ai participat și la care ai avut parte de puțin networking, ai cunoscut niște oameni noi, să-i adaugi și pe LinkedIn, fie că sunt recruiter sau specialiști din domeniul tău. Acum e mai greu cu evenimentele, dar cred că poți să intri în vorbă cu niște oameni pe anumite postări pe care poți să le comentezi, pe care poți să îți exprimi părerea ta avizată și în felul ăsta să încerci să stabilești niște relații cu profesioniști în domeniu. Mai ține cont și de faptul că unii specialiști de HR, unii recruteri, sunt influențați mult mai mult de recomandările persoanelor care le sunt colegi în momentul ăsta față de abilitatea sau calitatea unei persoane de a suplini un rol, o poziție deschisă. Și ca să obții recomandările astea ar trebui să urmărești persoanele de la companiile la care vrei să lucrezi, persoanele importante, persoanele cu care ai ceva de discutat, persoanele care sunt din aceeași breaslă sau pot să te ajute cu acea recomandare. Și în plus să fii și activ în interacțiunea cu persoanele respective. Sfatul meu numărul 6 este folosește-te de conexiunile pe care le ai. Și pentru că tocmai am vorbit despre cât de important este să-ți faci conexiuni noi în locurile pe care le țintești, unde chiar îți dorești să lucrezi, acum vreau să pun accentul pe faptul că e foarte important și poți folosi conexiunile astea ca să-ți sporești șansele de angajare. Bun, ai găsit jobul ideal de care ești direct interesat sau interesată. Primul lucru pe care ar trebui să-l faci dacă îți cunoști hiring managerul este să vezi dacă ești sau nu conectat sau conectată cu hiring managerul tău. Hiring managerul fiind persoana tehnică sau specialistul din interiorul companiei care va fi responsabil de evoluția ta, evoluția carierei tale și evoluția ta în echipa în care vei lucra. De cele mai multe ori este team lead-ul echipei în care vei fi integrat sau integrată. Dacă întâmplarea face să cunoști deja pe cineva dintr-o companie, poți să discuți cu acea persoană să-ți facă o recomandare care îți va da un boost în fața persoanei care te recrutează. LinkedIn oferă un template de cereri de recomandare pe care le puteți edita și customiza după plac. Folosiți-vă de ele. N-are rost să mai zic aici despre endorsements și cum ar fi bine pentru tine și pentru conexiunile tale să vă sprijiniți unul altuia skill-urile pe care le aveți în funcție de realitate, evident. Și eventual chiar să vă testați skill-urile folosind platforma LinkedIn și testele pe care platforma le oferă oamenilor care vor să le valideze oficial. Așa cum ziceam, următorul video se ocupă special de ce poți să faci pe profil ca să-ți optimizezi șansele de angajare. Deci aveți răbdare că nu mai durează mult până apare. Până una alta să mergem mai departe că ne-am terminat cele 12 sfaturi de care am vorbit. Sfatul numărul 7 este fii activ sau activă și împărtășește-ți cunoștințele și experiența. Bun, ai respectat toate sfaturile pe care ți le-am dat până acum. Ai o audiență relevantă, aplici la joburi care ți se potrivesc, faci totul ca la carte, dar intri pe LinkedIn o dată pe săptămână sau mai rău, o dată pe lună. Și eventual postezi o dată la 2 luni câte ceva. Mă rog, e doar un exemplu, am văzut și mai rău de atât. Și nu doar la persoane, ci și la anumite companii din România care nu prea au LinkedIn în serios. Sincer, acum te aștepți să devii relevant sau relevantă pe platformă făcând așa? E bine, aștepți degeaba. Cea mai ușoară modalitate de a deveni relevant și a avea o audiență cât mai mare și deci șanse maxime ca anumiți recrutori să te știe și să apeleze la tine în momentul în care au un job disponibil este implicarea. Hai să
Discutăm concret. Ai citit un articol relevant din nișa ta sau, și mai bine, ai scris unul? Pune-l pe LinkedIn. Dacă îi adaugi un video sau o imagine relevantă, îți vor ajuta postarea. Ai lucrat la un proiect de care ești mândru sau ai învățat ceva relevant pentru cariera ta? Împărtășește-ți gândurile și experiența cu oamenii care te urmăresc deja pe platformă. Te-ai lovit de vreo problemă sau ai nevoie de părerea unui specialist cu mai multă experiență în domeniul tău sau în alt domeniu conex? Postează chestia asta pe LinkedIn, eventual chiar într-un grup dedicat. Și așa mai departe. Când vine vorba de articole, e bine să încerci să fii cât mai activ, să postezi cât mai mult. Ca să fii la curent, poți să te și abonezi la blogurile companiilor tale preferate, ca să primești în mod recurent update-uri cu ce se mai întâmplă în domeniu. Chiar și lucrul ăsta poate să fie un aspect care te ajută la viitoarele tale interviuri. În general, platforma încurajează mult exprimarea în scris, așa că dacă ai ceva de spus și simți că nu poți să te încadrezi în limita de cuvinte a unei postări uzuale, poți apela foarte ușor la secțiunea scrie un articol, ca să nu mai scuze că, vezi, domne, pe LinkedIn nu poți să scrii foarte mult pe un domeniu sau că, nu știu, n-ai blog, n-ai o pagină ta și așa mai departe pe care să te poți exprima. Nu o să mai insist pe subiect, cred că ai înțeles ideea. Trebuie să postezi lucruri care au legătură cu activitatea ta, cu activitatea pe care vrei să o ai, cu domeniul pe care ți l-ai ales, cu cariera ta în general. Și asta fie că ești freelancer sau angajat undeva, fie că ești junior sau senior, nu prea contează. Ideea e să nu te gândești sub nicio formă că postările tale sunt irelevante sau nu ne bagă nimeni în seamă. La început e mai greu, la început dobândești rici mai greu, însă, așa cum zice și Gary V, You create a LinkedIn account, you post content, and you're getting organic awareness. So you're very active on every platform, and I want to ask you some things about LinkedIn and of course TikTok, but first LinkedIn. What is the biggest mistake people make on LinkedIn? Underestimating it. LinkedIn e una din cele mai ușor de crescut platforme pentru un profil cu adevărat atent construit și pe care ești activ, așa cum zice el, zilnic, dar poate nu chiar zilnic. Ideea este să fii activ cât se poate de mult și să încerci să creezi conținut și să ajuți oameni, share-uind sau creând ceva original făcut de tine ca să dovedești implicare și, de ce nu, pasiune pentru domeniul tău. Fii constant, fii activ, comentează la postările altora, răspunde la comentariile pe care ți le lasă oamenii postărilor tale. E o modalitate foarte bună de a te face remarcat într-un mediu profesional și de a arăta că nu cauți un job doar de dragul de a schimba locul de muncă sau din dorința de a îți mări salariul și atât. Un om bun într-un domeniu este aproape 100% pasionat de acel domeniu, pentru că numai dacă ești pasionat poți să-ți dedici orele de care ai nevoie ca să devii bun în domeniul respectiv. Nu știu dacă rămâne în picioare ce a zis Malcolm Gladwell, dar el susține că 10.000 de ore dedicate unui domeniu te fac expert în acel domeniu. This notion of how long it takes to be good. Because a lot of psychologists have actually attacked this question and have discovered something they call the 10,000 hours rule, which says that when we look at a wide variety of cognitively complex activities, we find a very consistent pattern. And that is, it seems to be impossible to achieve any kind of true expertise unless you have practiced for 10,000 hours. And 10,000 hours, if you think about it, think of that as 4 hours a day, is 10 years. Și nimeni nu are răbdare să dedice 10.000 de ore pe un subiect de care nu e atașat într-un fel, de care nu e pasionat, decât dacă, mă rog, e forțat să facă asta și atunci alea 10.000 de ore nu au neapărat valoare foarte mare. Pe scurt, deci ai grijă ca pagina ta de LinkedIn și activitatea ta de pe LinkedIn să arate clar pasiunea de care dai dovadă pentru domeniul pe care ți l-ai ales. Și evident să fie clare cunoștințele pe care le ai în domeniu deja. În felul ăsta, recrutorii se vor simți safe în momentul în care te vor alege pentru un interviu sau chiar te vor angaja propriu-zis. Al 8-lea sfat pe care l-am pentru tine este justifică-ți profilul. Ți s-a întâmplat vreodată să te uiți pe un profil de social media al cuiva, inclusiv pe LinkedIn, să-ți faci o părere despre persoana respectivă și în momentul în care chem la interviu persoana respectivă, impresia pozitivă, poate, pe care ți-ai făcut-o inițial să fie complet distrusă de realitate? Pune-te în locul unui recruiter care pățește asta. N-ai vrea ca asta să fie sentimentul pe care îl simte cineva în momentul în care are un interviu cu tine. Deci, pe scurt, încearcă să corelezi profilul cu realitatea și activitatea ta, în general, să o corelezi cu nivelul tău. Deci nu uita, un profil mișto atrage atenția, poate să-ți facă rost de un interviu, însă ce faci mai departe depinde de acțiunile pe care tu le întreprinzi în afara LinkedIn-ului, și anume să înveți
ceva cât se poate de bine, cât poți tu de mult. Cunoștințele și experiența te vor face angajabil. Nu neapărat să dedici mii de ore pe săptămână platformei LinkedIn. Deci nu cădea în extrema asta. Ce vreau să zic e că n-ar trebui să dedici unei platforme ca LinkedIn mai mult timp decât dedici îmbunătățirii tale ca profesionist în domeniu. Și aici intră cititul de cărți, mersul la conferințe, participatul la seminarii, workshop-urile, tutorialele, toate materialele care te pot ajuta pe tine să devii mai bun sau mai bună. Toate lucrurile astea or să te ajute și poate cel mai important, practica și abilitatea de a face ceva cu adevărat. Lucrurile astea de fapt te vor face angajabil, așa cum am zis, și vor arăta că nu e doar profilul de tine. Sfatul numărul 9 este să faci impresie bună din prima interacțiune cu recruiterul. LinkedIn fără recruiteri e ca aeroportul fără avioane. Mă rog, cred că puteam să găsesc o analogie mai bună, dar cred că înțelegi ideea. Recruiterii sunt acolo să te ajute să ajungi în următorul punct al carierei tale, al călătoriei tale spre o carieră ideală, dacă vrei. Așa că mai devreme sau mai târziu vei fi nevoit să interacționezi cu ei pe LinkedIn. Și ca sfat personal e bine să o faci cât mai des, în limitele decenței, evident. Atunci când se întâmplă asta, felul cum compui mesajul, felul cum abordezi recruiterul, are o foarte mare relevanță. Încearcă să nu fie ceva scris așa doar în grabă, într-o doară, pentru că fie pari dezinteresat sau dezinteresată, fie pari disperat sau disperată, fie dai senzația că nu prea știi ce vrei. Un alt lucru pe care n-ar trebui să-l faci decât în anumite circunstanțe e să dai mesaje din astea copy-paste. E clar mai comod să scrii un mesaj odată și să-l copiezi mai multor oameni care au potențialul să te ajute să-ți găsești un job. Greșeala este că a da mesaje din astea cookie cutter, la fel pentru toată lumea, nu personalizează suficient mesajul, astfel încât persoana care îl primește să înțeleagă că mesajul ăla e destinat special persoanei respective. Crede-mă, oamenii care lucrează cu oameni, adică recruiterii și nu numai, știu foarte, foarte bine comunicare în general și pot să citească printre rânduri orice mesaj dat așa, de avalma, copy-paste la toată lumea. Și oricum, dacă faci asta, riști uneori să faci greșeala capitală de a uita să schimbi numele persoanei căreia te adresezi. Pentru că, în mod ideal, ar trebui să menționezi numele persoanei în, nu știu, salut sau undeva în corpul mesajului. Deci e ok să ai un mesaj standard pe care te sfătuiesc să-l adaptezi măcar puțin persoanei care îl trimiți. Spre exemplu, ai un paragraf pe care poți să-l scrii în mod unic fiecarei persoane în parte, astfel încât persoana respectivă să știe exact că e menit mesajul pentru ea. Și acum pe bune, dacă îți pasă de o poziție într-o companie, dacă chiar vrei să te angajezi într-o companie, poți să-ți dedici 3-4 minute scriind un mesaj custom pentru recruiterul sau persoana din compania respectivă care ar putea să te ajute să te angajezi. Deci ai grijă, nu greși numele recruiterului, nu greși numele companiei. Ideal este, ok, ai o bucată de mesaj care e generică și poți să o folosești cu copy-paste, dar în general scrie mesaje originale oamenilor. Al 10-lea sfat pe care l-am pentru tine e să folosești funcția de job search de pe LinkedIn. Poate vă întrebați de ce mai era nevoie să menționez chestia asta, poate era evident pentru toată lumea. E bine, nu e chiar așa. Sunt mulți oameni care uită că pe lângă conexiuni, comunitate și relația cu recruiterii, există foarte multe joburi postate pe LinkedIn. Mulți fie au fost obișnuiți cu alte platforme unde să aplice pentru joburi, fie au senzația că o platformă ca LinkedIn e mai degrabă pentru seniori, pentru oameni cu mai multă experiență sau pentru oamenii care nu sunt la început de drum și au deja o carieră sau că joburile de acolo cer foarte multă experiență în general și din cauza asta nu se aplică pentru ei, nu e o platformă care să-i avantajeze în vreun fel. Ei bine, nimic mai fals. Și mai sunt și oamenii care efectiv nu cunosc platforma suficient de bine încât să știe că pot căuta joburi postate pe LinkedIn. În orice categorie te afla, trebuie să știi că găsești joburi de orice nivel pe LinkedIn și ca să fii la curent cu ce joburi postează companiile tale preferate, poți să te înscrii la update-uri pentru companiile respective și vei primi joburile noi pe care ei le postează. Mai mult decât atât, poți să folosești funcția de job search și să activezi alerte relevante pentru exact parametrii de job care te interesează pe tine. Dacă nu ai foarte multă experiență, poți găsi pe platformă internship-uri sau joburi entry level care nu necesită experiența anterioară într-un anumit domeniu. Plus că există oferte de joburi pentru studenți în portalul dedicat studenților, de care, apropo, până să fac research pentru video ăsta, nici eu nu prea știam. Cum căutați efectiv joburi? E simplu, dați click pe secțiunea de jobs sau echivalentul în limba română, depinde cum vreți să folosiți aplicația. Și apoi puteți să introduceți un cuvânt cheie, cum ar fi, nu știu, front-end sau developer sau designer sau, în fine, un cuvânt din titulatura jobului care vă interesează. Puteți alege țara, puteți alege localitatea și în plus poți folosi funcții de căutare avansată ca să-ți afișeze joburi, spre exemplu, postate într-o anumită perioadă. Sau poți să filtrezi după nivelul de experiență cerut de angajator. Ba mai
mult. Poți să alegi joburi dintr-o anumită companie sau dintr-un anumit nivel al jobului, poate chiar industrie și așa mai departe. Toate căutările astea pe care le faci, toate criteriile pe care le alegi în timpul unei căutări, pot fi salvate ca un newsletter pe care tu poți să-l primești în momentul în care un alt job se încadrează în lista joburilor din parametrii pe care tu i-ai ales. Deci, practic, poți să primești mail-uri noi în momentul în care se deschid joburi noi apropiate de interesele tale. Pe lângă job search, căutarea propriu-zisă de joburi, poți să mergi pe paginile companiilor și să vezi acolo în secțiunea de joburi pozițiile deschise pe care le-au în momentul ăsta și pe care le-au postat pe LinkedIn. Deci nu uita să-ți arunci și acolo un ochi dacă ești în căutarea de o schimbare în carieră. Sfatul numărul 11 este să aderi la grupuri pe LinkedIn. Dacă vrei un job nou într-un domeniu sau dacă vrei să dobândești mai multe cunoștințe în domeniul respectiv sau efectiv să te conectezi cu oameni care lucrează într-un anumit domeniu, într-o anumită nișă, poți căuta un grup pe LinkedIn care se încadrează în nișa respectivă și poți da join, practic, poți adera la grupul respectiv. Așadar, caută grupuri cât mai relevante pentru industria ta, aderă la ele și fii cât mai activ. De obicei, pe grupuri din astea se share-ezi tot felul de întrebări nișate pe domeniul respectiv sau experiențe din anumite companii sau chiar joburi disponibile în nișa respectivă. Poți afla, spre exemplu, detalii despre cum procedează anumite companii sau anumiți specialiști care lucrează în nișa respectivă. Poți cunoaște oameni noi care să te ajute sau să spună mai multe despre evoluția lor sau să-ți răspundă la anumite întrebări pe care le ai sau, nu știu, să-ți dea sfaturi despre cum să evoluezi în carieră. Ideea e că poți face conexiuni relevante pe grupuri și e bine să o faci. Unele din ele sunt destul de active și chiar merită să fii și tu activ pe ele. Ca un ultim sfat apropo de grupuri, încearcă să nu faci publicitate pe grupurile alea, adică să nu acaparezi discuția sau să share-uiești numai lucruri de ale tale, încearcă să te integrezi în discuțiile deja existente, dacă ele există sau sunt relevante pentru tine. Pe scurt, nu face spam. Și al 12-lea sfat pe care l-am pentru tine este să fii atent la paginile angajatorilor și să afli detalii despre companiile respective din acele pagini. O companie care se respectă va acorda atenție profilului lor de LinkedIn și platformei în general, pentru că știe că felul în care se prezintă și profilul companiei pe LinkedIn este o fereastră, dacă vrei, în interiorul companiei, pe care pot să o folosească potențiali investitori, potențial viitori angajați, colaboratori și așa mai departe, să vadă valorile companiei, să vadă activitatea companiei, să vadă joburile disponibile în interiorul companiei și, în general, să-și facă o idee despre natura companiei respectiv. Deci, în felul ăsta se pot emite judecăți de valoare despre felul cum o companie își tratează angajații, despre istoricul companiei și evoluția ei în timp, despre realizările și proiectele companiei, despre cultura organizațională din interiorul companiei, despre valorile promovate de companie și la care aderă oamenii din interiorul ei și, evident, se pot vedea și evenimentele organizate, cauzele susținute sau pur și simplu ce și-au propus oamenii companiei pentru angajații companiei respective și cum fac să ajungă la acele deziderate. Toate informațiile astea sunt foarte bine de știut și, evident, sunt relevante pentru oamenii care își doresc un job în interiorul companiei respective. Deci dacă tu îți dorești un job într-o companie, poți să extragi informațiile astea din profilul de companie. Și, cum ziceam și mai devreme, poți să dai follow companiei ca să vezi ce update-uri mai au pe parcurs. În altă ordine de idei, o companie cu un profil gol, e clar că nu dă suficientă valoare LinkedIn-ului, astfel încât să-și dedice timp să-și completeze profilul pe LinkedIn. Și asta trădează un pic lipsă de cultură organizațională și interes pentru imaginea companiei respective. Astfel de companii recrutează de obicei prin alte platforme și nu prea poți să te aștepți să posteze joburi și pe LinkedIn, decât, dacă există o discrepanță foarte mare între felul cum folosesc recrutorii LinkedIn și felul cum HR managerul sau, CEO-ul vede LinkedIn-ul ca fiind o platformă relevantă pentru compania sa. Ideea este că e bine să căutați companiile care vă fac cu ochiul, care vă atrag prin cultura organizațională sau prin reputația pe care și-au construit-o până acum și, fiind la curent cu ce se întâmplă pe paginile companiilor, puteți să trageți singur concluzii despre dacă vreți sau nu să aplicați la joburile respective companii. Mai am un sfat, numărul 13, bonus, cu noroc. Nu neglija celelalte platforme. Ok, LinkedIn e cool, e variat, e personal, ai joburi, ai postări, ai articole, companii, recrutori, toți și toate la un loc și la un click distanță. Totuși, dacă chiar îți cauți un job, recomandarea mea e să nu pariezi totul pe o singură platformă. LinkedIn e doar una din cele câteva platforme la care poți apela ca să îți faci un profil și să aplici la joburi. Să ne aducem deci aminte că există platforme ca eJobs sau Best Jobs care sunt pe piață de ceva mai mult timp decât LinkedIn și oferă și ele zeci de mii de joburi în orice moment. Ok, poate nu sunt toate din industria pe care tu o vrei sau poate nu se potrivesc toate pentru tine, dar există sigur companii care postează mai degrabă pe eJobs
Jobs decât pe LinkedIn. Sau mai degrabă pe Best Jobs decât pe LinkedIn. Și ar fi păcat să ratezi ocazia să pierzi joburile astea doar pentru că îți dedici toată energia LinkedIn-ului. Știți vorba aia, dacă e gratis, e bine să-ți faci cont peste tot, doar ca să fii acolo și să ai o șansă în plus. Acestea fiind zise, sunt multe lucruri la care să fim atenți atunci când vine vorba de LinkedIn și tocmai pentru că sunt așa multe, am lăsat, cum am zis, un al doilea video care urmează după videoul curent, în care să descriu felul cum trebuie să-ți faci profilul pe LinkedIn astfel încât să ai șanse maxime de angajare și să ai un profil plăcut de recruiteri și care să-ți aducă succes în carieră. Dacă ți se pare că am uitat ceva în video de astăzi, poți să-mi scrii mai jos în comentarii. Și cred că e timpul să vă spun și de surpriza aia de care vă ziceam la începutul videoului. Mă rog, surpriză e mult spus. Aș vrea să fac un live în care să am o listă de profile de LinkedIn pe care să le analizăm împreună și pentru asta am nevoie de voluntari. Deci dacă ai un profil de LinkedIn și vrei să ne uităm la el și să îl îmbunătățim împreună în interiorul live-ului pe care îl voi face, o să te rog să-mi trimiți un mail pe salut@ronvieronmocanu.ro. Și dacă vrei să-mi scrii și 2 rânduri, să-mi descrii practic postura ta în momentul ăsta și jobul ideal pe care ți-l dorești și dacă vrei să mă concentrez pe o anume parte a profilului tău. Partea bună e că acest live va urma după videoul următor, adică după ce descriu modalitatea ideală de a-ți construi profilul de LinkedIn. Și asta îți va da o șansă să-ți creezi profilul și să ai un profil foarte bine pus la punct în momentul în care ne uităm la el în live. O să anunț data exactă a live-ului în viitorul video, deci, și până atunci aștept mail-ul tău pe salut@ronvieronmocanu.ro. Aștept profilele voastre, aștept link-urile voastre. Sunt foarte excited apropo de ce urmează. Mă bucur tare mult că sunteți din ce în ce mai mulți aici și că începeți să deveniți activi și să strângem o gașcă faină. Și până la videoul viitor, mulțumesc că ești aici. Dă-mi un like și un subscribe dacă ți-a plăcut contentul meu și dacă vrei să mai primești în continuare videourile mele următoare și succes în carieră!